Stimați ascultători, ne aflăm cu microfonul în studioul emisiunilor de divertisment, unde peste câteva momente va începe desfășurarea unei dezbateri deosebit de interesante sub genericul Când și cum anume s-a născut umorul. Hai că-i bună! Auzi ce temă! Să mor de râs, nu alta, bă! De ce râdeți, dragă? Amorul e un lucru foarte mare. Umorul, nu amorul. Umorul? În ce scop? Ca să ne înveselim împreună. Știu. Și să ne întristăm separat. Participă o numeroasă asistență formată din umoriști triști și interpreți veseli. Întrucât este o dezbatere-lecție, s-au adus aici în studio bănci de școală, catedră și tablă neagră. Dar iată că își face apariția eminentul Epaminonda Hazosu, specialistul nostru în râsologie. Bună ziua, dragii mei! Și o urare tuturor! Nota 10 la umor! Bună ziua! Stați jos! Mulțumim! Scoateți caietele și scrieți cu litere mari titlul lecției. Din glumă s-a născut umorul. Subliniați și puneți semn de întrebare. De ce? Sau 2 puncte. Ce-a fost asta? 2 puncte. Pot să bat toba? Poți, numai să nu faci zgomot. Eu mi-am uitat caietul acasă. Să vii mâine cu părinții. Vă rog frumos, aici se dau glume. Aici, dar acum se vine? Uite câte ceasuri. Iertați-mă de întârziere, am fost la piață, se dădeau gulișii. Bine, bine, să vii poimine cu soția. Nu râdeți că nu-i de râs. Dar nu mă pot abține, dar nici eu vă rog. Bine. Dacă vreți să râdeți, râdeți în ordine alfabetică. Liniște! Ia să vedem noi cine a venit și cine trage chiulul. Catalogul, vă rog. La cine este catalogul? La mine? Uitați-l. Mi l-a dat oftând redactorul. De ce oftând? Zicea că este cald. Și nu i-ai oferit ceva răcoritor? Ba da, am deschis geamul. Pot să bat toba? De ce se bat toba? Poate râde cineva. Liniște, vă rog să faceți prezența. Tot în ordine alfabetică? În ce ordine vrei dumneata, dar să spună fiecare ce a adus pentru exemplificări. Cine și cu ce se joacă. Căciulescu, Horia. Horia nu se aude? Eu, da, prezent. Eu am adus un monolog despre fotbal. Așa. Și o dramatizare în lacrimi despre birocrați. Bun, Zaharescu Radu. Aici vă rog. Stai jos. Da. Cu ce ai venit? Cu metrou vă rog și am stat jos în el. Atunci ridică-te, ia creta și scrie pe tablă titlul expunerii. Titlul, da, ce titlu? Ce suflă, Căciulescule, suflă. Din glumă. Da, din glumă. Cum? Din glumă s-a născut umorul. Parodie comică cu exemplificări muzicale, semnată de Horia Șerbănescu. Pot să bat toba? Bate-o, nene, că doar nu o să-l bați pe autor. Citiți, frate, catalogul.
A mai rămas cineva nestrigat? Da, redactorul muzical. Ce fel de om este el? El este om bun. Nu e suficient să fie bun, trebuie să fie și bun la ceva. Păi îl ajută cu tot felul de idei sonore pe Romeo Chelaru. Foarte bine, zici o vorbă din bătrân, decât să lipsească, mai bine să prisosească. Vă rog, scoateți creioanele și scrieți deviza umoriștilor. Deviza. O zi pierdută este ziua în care nu ai râs. Râs cu I din I sau cu I din A? Cu I din I, colega, că dacă îl pui din A, se confundă râsul cu rasul și nu suntem la bărbier. Hai noroc și voie bună, după cum prea bine știți, am venit azi împreună să vă facem să zâmbiți. Lumea vrea să se amuze și e bine tot mereu să ai zâmbetul pe buze. Râdeți deci cum râd și eu. Râzi că râsul te îngrașă. Eu sunt foarte birbiriu, fiindcă nu am râs din fașe, ci o clipă mai târziu. Unii râd în gura mare, alții râd discret, ușor, alții râd fără încetare, că au râs molipsitor. Unii nu râd, că au concepții prețioși, doar surâd. Iar deștepții râd la urmă, fiindcă mult mai bine râd. Fii deștept și râzi ca mine, când un ospătar cam gras strigă neîncetat că vine și el n-a venit de un ceas. Râzi atunci când râde șeful, râzi că-i practic într-un fel, chiar dacă nu-ți vine cheful, râzi că te pui rău cu el. Râzi la teatrul de stradă, poți să râzi în orice caz, chiar când gluma e cam fadă și când n-are pic de has. Când iubita nu mai vine la întâlnire la șosea, fiindcă ea și-a râs de tine, poți și tu să râzi de ea. Râzi că-i foarte bună gluma și sunt multe infinit, mai ales că până acum de râs nimeni n-a murit. Să râzi iute sau cu încetul, râzi mereu că n-o fi foc, dar să nu ne asculți cupletul, că atunci nu mai râzi deloc. Câți cu fețele seline, s-au dus griji, s-au dus nevoi, râzi puțin că-ți șa de bine, râde toți cum râdem noi. Așa, liniște. Scrieți, vă rog, a doua cugetare. Cel mai sărac om din lume este omul trist. Trăim o singură viață, în schimb o trăim în fiecare zi, lună de lună și an de an. Stoienescu Mișu. Mihai, vă rog, așa sunt trecut și în buletin și în cartea de imobil. Mă rog, dumneata știi cine a împărțit anul în 12 luni? Nu știu, am lipsit la ora aceasta. Îți spun eu, cineva care voia să-și cumpere ceva în rate. Eu una am înțeles. Ce anume? De ce ați fost poreclit? Hazosu. Pot să bat toba? Liniște, vă rog, lăsați oratorul să vorbească. Onorat auditori, încă de la strămoșii noștri Adam și Eva, de la Sirocaldeeni, de la Sofocle și până la Temistocle și Patrocle și... Stai, vă rugăm să luați de la Pașopt, că am bilet la Mangalia și ne apucă vara pe aici. Mă rog, de la Gică Petrescu și până în zilele noastre, se știe că nu ai cum să guști umorul dacă nu te duce mintea. În materie de umor, cred că eu sunt cel mai bun client. Da. Cum așa? Uite, simplu, eu râd la o glumă de 3 ori. Întâi când o aud, da, a doua oară când mi-o explicăm, da, și a treia oară când o înțeleg. Vă rog, pot să bat toba? După expunere, șefule, după Asirocaldeeni. Atunci pot să întreb ceva? Întreabă. Cu ce instrument se bat câmpii? Are dreptate, luați-o de la Pașopt, că plec la schiuri. Aveți puțin tică răbdare, nu vă speriați. Păi noi nu ne speriem, dar de ce nu mă lăsați să bat toba? Că vorba lui Nenea Iancu. Omul
bunioară de, par exemplu, dintr-un nu știu ce oriceva, cum e nevricos de curiozitate, intră la o idee. A intrat la o idee, fandaxia e gata. Și după aia din fandaxie cade în ipohondrie, pe urmă firește și nimica mișcă. O bat sau nu o bat? Nu mai mișcă nimeni. Vă rog, fiți disciplinați și trecem la exemplificări. Iată aici un chestionar la care vă rog să răspundeți în minutele următoare. Prima întrebare. Când s-a născut zâmbetul? Spun eu. Ba eu răspund eu. Să te auzim pe dumneata. Zâmbetul s-a născut pe fața primei femei când a stat pentru prima oară în fața primului bărbat. Răspuns corect. Bravo. Ține chestionarul și completează-l în continuare. Inutil să știți că la toate întrebările eu răspund afirmativ. Așadar, unde am rămas? La umor. Vă rugăm să ne spuneți care este deosebirea dintre umor și satiră. Când e umor, râde toată lumea. Când e satiră, râde toată lumea, dar unul plânge. De pildă. La iarnă noi ne ducem din nou la țară să o vizităm pe bunicuța. Da, puișor, vă este dor de ea? Nu, taie porcul. Spune-mi, dragă Mache, Da. De ce ai slăbit tu în halul ăsta? Păi am slăbit fiindcă mă duc în fiecare zi la pescuit. Pe ce pescuitul slăbește, bă? Da, sigur că da, pentru că eu mănânc numai ce pescuiesc. Da. Dar în schimb am o condiție fizică nemaipomenită. De la pescuit? Nu, de la ascensor. Stai să vezi. A trecut primăvara, a venit și vara și vă spun drept că îmi bate inima ca niciodată. Asta nu vă închipuiți că m-a săgetat Cupidon și sufăr din dragoste. Nu, eu sufăr din lift. Sunt 2 luni de zile de când la noi în hol a apărut un anunț agăsat pe ușa liftului. Jos scrie administrația și sus scrie defect, cu toate că administrația e de genul feminin. Da, mă rog, de 2 luni de zile la noi în bloc nu mai zâmbește nimeni. Ne salutăm pe etaje. Noroc la 4, succes la 6 și din când în când bună ziua, pentru că blocul are și parter. E drept că administrația a luat unele măsuri, da. La 4 a apărut un aparat de luat tensiunea. La 6 o trusă medicală de prim ajutor, iar la etajul 9 funcționează un mic punct farmaceutic. Până acum n-au fost victime, dar la etajul 9 locatarii repetă în cor pe 2 voci melodia "Spre soare zburăm". La avizier a apărut și un anunț: dau totul contra orice cu lift. Cumpărăturile le fac cei de la parter. Achiziționăm numai articole din mână în mână. Sunt însă și lipsuri. Uite, ieri, de exemplu, un pensionar de la 7 dorea calmotusin și i-au adus snagov cu filtru. Iar mie, care așteptam revista Cinema, mi-au spus că farmacia e în inventar. De urcat, urcăm rațional. La 2 lăsăm sacoșele, la 5 pardesiu și pălăria și de la 7 în sus circulăm în neglije. De la mine, dacă mai urcăm, ajungem la 9, apoi la 10 și mai sus o să ajungem dacă mecanicul repară liftul. Că la ședința de bloc ne-a spus că el nu mai garantează pentru el. Așa că acum pentru noi locatarii garantează ADAS-ul cu polițe pe viață. Aici la noi nu numai că își fac planul, dar îl și depășesc. Dar ca să nu mai lungesc, am o rugăminte mare. Poate cunoașteți dumneavoastră vreun mecanic mai inimos și mai priceput. Spuneți-i să urce până la mine la etajul 8 și să sune de 3 ori. Dacă nu răspunde nimeni, înseamnă că a ajuns prea târziu.
Dragii mei, notați în continuare. Da. Nimic nu unește oamenii mai mult ca râsul. Dumneata, de ce te uiți pe pereți? De ce nu scrii? Simt în mine o stare de plictiseală, așa. Vă rog să chemați psihologul emisiunii să vadă ce am. Dar văd că e și bosunflat. De ce nu te distrezi cu noi? Nu mi-arde de distracții. Iubești pe cineva? Nu. Măcar o pisicuță, un cățel, ceva. Nu-mi plac animalele. Dar muzica îți place? Muzica? Dumitale ți arde de glume. Te pomenești că nu-ți place nici să râzi. Eu sunt om serios. Păcat. Dumneata știi ce a spus Shakespeare? Ce a spus? Mi-e teamă de oamenii care nu iubesc animalele, care nu iubesc muzica și care nu râd. Gimnastică faci? Vreun sport, ceva? Nici nu mă gândesc. Da, de dormit, dormi? Nu pot nici să dorm. Ai încercat cu o țuiculiță? Ce ajută? Nu ajută, dar e mai distractiv. Și, un moment, te rog, mă rog, de ce nu poți să dormi? Că de căscat caști într-una. Din cauze de video. Vecinul de la etaj face schimb de casete cu vecinul de la parter. Unul sus, altul jos și eu la mijloc. Pereții subțirei că se aude tot prin ei și când dau drumul la sonor mă aruncă din dormitor. Și nu ai găsit nicio soluție? Ar fi una, dar e cam fantezistă. Ar fi... Uite, ascultați sceneta care urmează să vedeți la ce s-a gândit un șmecher. Da, un moment, vă rog. Da, poftiți, ce doriți? Familia Mustețea, nu-i așa? Da. Vă deranjez numai un minut. Am o propunere interesantă pentru dumneavoastră. Da, o clipă, numai o clipă să opresc video. Știți, tocmai a început bătălia cu piedonii. Bătaia, vreau să zic. Ia uitați-vă! Praf a făcut. A dat o singură palmă și a distrus și localul și banda de motocicliști rași în cap. E grozav, auzi? Când strănută ca 10 deodată. Ne mai pot... Ia spuneți, vă rog, cu ce vă pot fi de folos. Doresc să vă ofer serviciile mele. Da, despre ce este vorba? Scurt însă, vă rog, scurt, că după ce apare șeriful trebuie să pun caseta cu partea a doua și vă dați seama. Tocmai despre videoul dumneavoastră este vorba. Mă angajez ca pentru 50 de lei pe lună să fiu în fiecare seară la dumneavoastră să vă opresc filmul. De ce să vă închid aparatul fix la ora pe care o convenim? Nu am înțeles, de ce să-l închizi, nu-i așa, dumneata? Ce, eu sau nevastă mea nu putem să-l închidem? Puteți, dar nu vă îndurați. Cum să nu? Stați și vizionați cu ceasurile, uneori noaptea întreagă până dimineața, nu-i așa? Cam așa. Și a doua zi nu mai sunteți buni de nimic? Moțăiți tot timpul și vă merg toate anapoda, și la serviciu și acasă. Da, frate, asta cam așa este. Și ce propuneți în cazul ăsta? Propun să mă angajați. Da, hotărâți-vă repede că mai am și alte contracte. Astă seară lucrez în 11 locuri. Serios? Cât se poate de serios. Numai aici în bloc sunt 3 familii în aceeași situație cu a dumneavoastră. Puteți să vă informați la medicul de la parter. Da, despre ce adică? Despre cât pot să fiu eu de punctual și de serios în muncă. Da. Vin la ora stabilită, scot videoul din priză, salut și plec la alt client. Vă zic că doctorul de la parter nu poate să închidă aparatul fără dumneata? Întocmai. De 2 ani de zile de când face schimb de videocasete, stă în fața ecranului ore întregi. Seară de seară, fie că interesează, fie că nu. Din această cauză, băiatul lui a rămas repetent, nevastă sa nu i-a mai gătit o cină caldă, de nu să ține minte de când, iar lui personal a început să-i tremură mâna când scrie rețetele pentru pacienți. Uite, foarte interesant. Da, de o săptămână de când m-au angajat, lucrurile s-au schimbat fundamental. Așa. Nevastă sa gătește, băiatul ia meditații cu profesorul de la etajul 1 și el personal lucrează și la spital și la policlinica cu plată. Iertați-mă, trebuie să plec, este ora când opresc video la șeful de la bufetul Lămâița. Dar un moment. Aș avea o întrebare. Serviți, dar repede, vă rog, repede, timpul e bani. Da, bine. Dumneata oprești video, mă rog. Dar după ce pleci, ei pot să-l deschidă din nou, nu? Așa s-ar părea. Numai că s-au angajat în scris față de mine să nu recurgă la înșelătorie. Chestia de obraz. Totul constă în aceea că ei nu au voință, puterea psihologică să-l oprească la o oră civilizată. Vă salut, am plecat.
încă un minut, vă rog. Cât spuneai că o să mă coste? 50 de lei pe lună. Da. Dacă e cu discuții, 75. Și dacă e cu bătaie, 100. Cu bătaie? Cum să înțeleg eu asta? Sunt posesori de videouri care îmi fac necazuri și nu mă lasă să-mi fac munca așa cum trebuie și cum se cuvine. Atunci sunt obligat să mă bat. Gândiți-vă că e normal să fiu plătit ceva mai mult, riscuri, nu? Cum adică dumneata îi bați și ei îți mai dau și bani? Bineînțeles, dacă n-au voință, trebuie să educ. Dar asta se întâmplă de obicei numai la primele vizite. După aceea totul intră normal, 50 de lei pe lună. Adică lucrez la tariful obișnuit. Scuzați-mă, dar trebuie să plec imediat, punctualitatea înainte de orice. Încă o clipă, te rog. Și ei îți mai deschid ușa? Adică cei pe care i-ai bătut? Ei nu o deschid, dar când fac angajamentul scris, mi se dă și cheia de la locuință. Așa că intru ca la mine acasă. Ia uite-ți! Uitați-vă, am deja 14 chei. 15! Poftim, a mea! Trebuie să înțeleg că vă interesează și pe dumneavoastră. Mărturisesc că da. Să știi că e grozavă inițiativa asta duitare. Poate așa reușesc și eu să mă pregătesc pentru examenul de diplome pe care îl dau la toamnă. Stați, spuneți. Puteți începe chiar acum cu Piedone, nu? Până nu apare șeriful. De ce nu? Unde este ștecherul? Uite acolo. Ați văzut? Simplu. Poftiți, vă plătesc pe o lună înainte. Aveți să-mi dați restul la 100? Regret, nu am mărunt. A lăsat suta întreagă, cine știe. Poate la a doua, a treia vizită începe și dumneavoastră să-mi faceți greutăți și atunci o să trebuiască să vă conving. Da, chestia cu... Da. Așa că v-am spus care e tariful. Asta e, ce mai? Astăzi la dirigenție lecția oare cine nu știe? Acum ce mai Vă rog, pregătiți din nou caietele. L-am uitat acasă. Dăm lucrare scrisă la microfon. Dar despre ce anume vă rugăm, despre ce? Despre comic, ironie, parodie și neilie pe care îl văd că umblă cu fițuici pe sub bancă. Nu-ți fițui, șeful, sunt exemplificări. Așa, da. Am crezut că ești leneș. Și de la oamenii leneși nu se poate învăța nimic. Ba, se poate și anume să nu fii ca ei. Mă rog, să-ți ascultăm exemplificările. Măi, Cutcutache, mă, văd că și astăzi ai întârziat la birou ca de obicei. De fiecare dată ți se întâmplă câte ceva. Ce ai mai pățit? Păi, să vedeți, a început să plouă și eu mi-am pierdut umbrela. Aha, și când ai observat? Când am vrut să o închid. Plouă neîncetat, de 2 zile ploaia n-a stat. Petrișor! Da, mămico, da. Să nu te mai prind că folosești astfel de cuvinte. Păi de ce, mămico, dacă vrei să știi, și Shakespeare le folosea. În cazul acesta, nu mai ai voie să te joci cu el. Ai înțeles? Copilul talente mari, cu pantaloni scurți. Soțul meu lucrează de 3 zile la fabrica de bere. Oh, interesant. Și-i place acolo? Nu știu, că încă nu a venit acasă. Cine urmează? Eu. Luați loc și spuneți-mi ce vă supără. Da, am o durere în numărul drept, care apare de câte ori mă aplec puțin în față și se accentuează când întind brațul, îndoi cotul, îmi îndrept umărul și mă scutur puțin. Înțeleg. Puțin. Nu este nimica grav. Da. Trebuie pur și simplu să renunțați la aceste mișcări absurde. E imposibil. Și atunci cum mai fac eu să-mi îmbrac cămașa? Poate vom fi toți mai aproape orice zi. Spui azi, spui ieri, spui nu, spui da, totdeauna altceva. De vrei să știi ce pas vei face orice zi, să crezi mereu în dragoste și în drumul tău. Stai, stai, stai. Stai, stai, stai. Stai, stai, stai. Stai, stai, stai.
Ia uitați la elevul Tache, citește pe furiș pe sub bancă. Citește pe furiș sub bancă? Cum se poate una ca asta? Copiezi? Vai, ce rușine! Nu copiez, maestre, nu copiez. Citesc până în ultima clipă. Păi, a spus că dăm extemporal la comicării, nu? Înțeleg, probabil citești clasamentul la fotbal. Asta e, dar ce sunt copil? Mi-a spus medicul să evit orice emoție. Atunci ce citești? Citesc o dramatizare după schița umoristului turc Azin Nesin. Cum este intitulată? Ciorapii. Adu aici, bragă, adu aici, așa, drăguțule. Da, Sâmbei. Mai luăm câte o bragă și ne îndreptăm spre casă. Da, așa mă gândesc și eu, Sâmbei, că uite, s-a făcut târziu. Auzi? Am auzit că te pregătești de sărătoare, adevărat? Păi, am tocmai vârsta, ea e o fată bună, cu minte, modestă, o iubesc și mă iubește, bravo, așa că... Bravo, bravo. Așa, pentru fericirea ta. Da. Uite, eu sunt om în vârstă, vorba aia. Mi-am trăit traiul, așa că ți-aș da un singur sfat. Te știu înțelepta, Sâmbei, așa că o să-l urmez. Ține minte de la mine. Da. Pentru nimic în lume să nu-i cumperi nevestii ciorapi scumpi. Ciorapi scumpi? De ce? Fă-mă să înțeleg. Uite de ce. Când eram și eu de vârsta ta, îmi doream ca orice tânăr o nevastă cu minte, săracă și ascultătoare. Normal, sigur. Am fost răbdător. Și până la urmă am găsit o fată întocmai cum îmi visase. O chema Sabih, avea 21 de ani. Era atentă cu mine, drăguță și modestă din calea afară. Modestă. Ne-am căsătorit și eram cum nu se poate mai fericiți. Până într-o bună zi când m-a pus naiba să o întreb. Sabih, iubita mea, nu ți-ar place să ai și tu niște cosmeticale? Uite, dacă vrei, eu îți cumpăr și pudră, și ruși de buze, și rumeneli, sau niște tuși pentru gene. Da. Ai, ce zici? Da, bine, și ea? Ce a zis ea? A zis așa. Nici gând, dragule. Voi bărbații nu vă vopsiți, nu-i așa atunci? Noi, femeile. De ce să ne spoim chipurile ca niște paparude? Dar spune-mi, poate îi plăceau bijuteriile. Nu putea să le supere. Ți-o minte că odată am adus doar vorba despre o brățară sau o ineluș. Da. Dar ea s-a supărat de binelea. Mi-a spus... Vai, dar ce-ți închipui că sunt eu, iubitule? Mă crezi sălbatecă? Nu, n-am nevoie de niciun fel de zorzoane. Hai, drăguța de ea, dar parcă spuneai de ciorapi. Păi aici, că asta a fost. Cum? După vreo 2 ani, într-o zi mergeam pe stradă și mă gândeam ca de obicei la draga mea Sabih. Da. Ar trebui totuși să-i fac o mică bucurie frumoasei mele soțioare. Și am intrat într-un magazin și am cumpărat o pereche de ciorapi din cei mai scumpi. Așa. I-am adus acasă și când i-am dat soției, ea, sărăcuța, pur și simplu a izbucnit în plâns. Bărbățele scump și drag, de ce arunci tu bani în vânt pe astfel de prostii? Nici măcar nu voi putea să-i încalți vreodată. De ce, comoara mea? Dar tu nu-ți dai seama. Ciorapii aceștia sunt prea luxoși, prea eleganți pentru pantofii mei cei vechi. Asta cam așa este, Sabih, inimioara mea. Dar nu-i nimic, nu-s probleme. Modestă, nimic de spus. Și ce-ai făcut? Am dus-o, sărăcuță, aproape cu forța la un mare magazin din centrul Istanbulului și am ales perechea cea mai frumoasă și mai elegantă. Când am auzit prețul, mi-a stat inima în loc. Da? Ce să-i faci? Trebuia să o răsfăț și eu nițel pe cumințica mea. E normal, așa femeie, mai rar. Vrei să vezi? În 6 luni de zile, dragă de ea, și-a încălțat ciorapii și pantofii doar o singură dată când a fost într-o vizită. Că m-am și supărat și am întrebat-o de ce nu-i poartă. Iar ea mi-a răspuns cu ochii în jos. Înțelege-mă și pe mine, iubitule. Pantofii și ciorapii sunt atât de eleganți încât față de rochițele mele modeste sunt pur și simplu nepotriviți. Avea și ea dreptate. Așa mi-am spus și eu. De-aia
În aceea zi am cumpărat un taior elegant. După o săptămână o pălărie nouă cu pene. După altă săptămână blugi din aia cu vermoare. Până când într-o seară o aud spânându-mi stând în fața oglinzii. Bărbățele, iubitule, știi bine că eu nu te-am rugat niciodată nimic, dar ia uite-te și tu puțin la capul meu. Nu se armonizează deloc cu toaletele pe care le port. Așa ți-a spus? Etete! Întocmai am înnebunit. Era să fac infarct, crezând că îi trece prin minte să-i cumpăr alt cap. Din fericire m-am lămurit că e obligată să se ducă la coapor, să-și facă melci pe bigudiuri și permanent uscat cu nylon. Înțeleg. Și totul a pornit de la ciorap. Bineînțeles, și asta nu ar fi nimic. După vreo lună mi-a spus sărutându-mă galeș. Știi, dragul meu asân, eu sunt gata mai bine să mor decât să ne cheltuim economiile, dar trebuie să fii și tu de acord că nu mai putem ca oameni eleganți să trăim în continuare în această locuință de periferie. Opa! Este? Am fost de acord și ne-am mutat în 2 camere cu duș. Pe urmă am fost de acord să cumpăr pe credit în 10 de rate un micuț Volkswagen recondiționat. Cum să nu faci sacrificii pentru ființa iubită? Normal! Până într-o bună zi, când scumpa mea Sabih m-a privit cu atâta gingășie că am simțit în inimă o dulce amorțeală. Mi-a spus așa: dragule, ai făcut atâtea și atâtea pentru mine că pur și simplu m-ai transformat cu forța într-o femeie elegantă. M-ai obligat să învăț să conduc automobilul. Știu că mă iubești, așa că aș avea acum o ultimă dorință. Ce dorință, baclavaua abia înșiropată? Eu cred că ar fi mai bine să ne despărțim. Ce să? Ești așa de neîndemânatec, așa de lipsit de eleganță, că pur și simplu nu mi te potrivești. Acum te înțeleg, Asâmbei. Sigur că te înțeleg. Și ce-a mai fost? Păi ce să fie? Ce să fie, drăguțule? Tribunalul i-a dat ei locuința și mașina, iar mie amintirea că odată am avut o soție modestă și iubitoare. Nu uita, Mustafa, dragă, că totul a început de la o pereche de ciorapi scumpi. Să facem acum și cum vă spuneam, dragii mei, încă din epoca de piatră și chiar înaintea ei, omul s-a deosebit de animale prin aceea că a râs. Animalele nu râd niciodată. Pe când, e mai mult ca sigur, omul din Neandertal spunea anecdote și avea simțul umorului. Pe ce vă bazați afirmația aceasta? Pe răspunsul unui elev la o școală din Neandertal. Ascultați-l înregistrat pe banda de magneto-piatră. Bravo, micuțule! Da. Ai luat premiul întâi și la vânătoarea de mamuți? Da. Și la cioplit silexul? Da. Bravo! Da. Taci din gură. Ia spune, ce ai de gând să te faci când vei fi mare? Eu vreau să mă fac fosilă. Înseamnă că dumneavoastră încă de pe atunci colecționați anecdote. Nu numai anecdote. Săptămâna trecută mi-am cumpărat un corb și un papagal. Vai de mine, și ce faceți cu ei? Se spune că un corb trăiește 300 de ani și un papagal poate ajunge până la 500 de ani. Eu vreau să mă conving dacă e adevărat sau nu. Hai să ne întâlnim toți în mielul tău, hai să mai trăim un pic. Dacă faceți colecție, înseamnă că în mileniul 3 o să aveți în stoc milioane de caragiozlâcuri. În stoc? În stoc. Eu, în stoc? Da. Aflați, dragii mei, că eu sunt cu totul împotriva stocurilor nejustificate care țin producția în loc și fondurile imobilizate. Ziceați de exemplificări. Da. Am adus eu una, exact la subiect. Să o ascultăm.
Deci, Stamate, Da. nu că vreau să-mi dați dreptate, dar cu stocul care îl știți, vă spun sincer că greșiți. Noi îl ținem doar ca stoc și alții plâng că n-au deloc. Ia, nu începe dumneata imediat cu critica. Eu spun nu, tu zici că da, să vină Ilie încoa, că el e mai chipzuit. Să trăiți! Na, că a venit. Ia ascultă-mă, Ilie. Dobren face o teorie și eu îi spun că nu se poate. Zici și tu, cine are dreptate în discuția asta noastră? Ce să aibă? Dumneavoastră! Ăsta zic om chipzuit. Nici nu știe ce am vorbit și imediat a înțeles, frate, că Stamate are dreptate. Dar de data asta n-are. Imposibil! O întrebare. Vă rog. Dumneata știe oricare, e șef la provizionare. Da, e vorba de avansare. Nu. E vorba de o întrebare. Dobren nu-i de acord deloc, am făcut prea mare stoc. Și dumneavoastră ce ați spus? Eu, din contră, m-am opus. Deci, care din noi greșim? Dobre, ce să mai vorbim? Ai văzut? Dar de ce stoc se vorbe? Dă-l făcut de dumneata. Stocul de materii prime. Hai, mă critică pe mine. Stocul ne interesează. Nu, și cu ce te deranjează că avem un stoc prea mare? Bravo lui Adelare, ce părere ai, Ilie? Foarte bine, lasă fie. Păi nouă ne prisosește și altora le cam lipsește. Treaba lor, ce ne privește? Vrei la ei să prisosească și nouă să ne lipsească? Ce părere ai, Ilie? Foarte bine, Bravo. lasă fie. Da. Dacă mă întrebați pe mine, eu zic că altfel e mai bine. Să avem stocul strict așa cât cere producția. Nu să ținem materiale pentru nevoi nereale, doar să stea în magazie. Ce părere ai, Ilie? Eu zic tot ca dumneavoastră. Păi ce, nu e magazia noastră? Lasă să zacă magazie. Ce, ne costă vreo chirie? Da, și dacă stocul se strică, ce mai facem la adică? Facem acte, constatăm și apoi le refuzăm. Da, și alt stoc până vine, stăm. Noi stăm fiindcă ruginește, alții stau că le lipsește. Și între timp statul plătește retribuții mie, ție. Păi frumos e Nailie. Spune-i statului, nu mie. Ce să-i mai spun încă o dată, că eu cred că aș și aflat. Ce a aflat? Asta descrie chiar centrala pe hârtie. Vă aducem la cunoștință că am aflat și în consecință veți plăti bune parale, daune materiale la controlul ce o să vie. Ce părere ai, Ilie? Bine că nu-mi scrie mie. Ba, ți-a scris ceva și ție, chiar pe versul aici, așa. Mai urmează încă ceva? Da, mai e un la. Vă aducem la cunoștință, la și în consecință, la provizionare, al șef luna viitoare. Ce spui de asta, mă, Ilie? Simt că îmi vine nebunie. Foarte bine, lasă-ți vie. Și acum trecem la exemplificări umoristice cu copii. Să iasă la tablă Eleva Călugăreanu Te Anda. Prezentă, dar eu la microfon nu sunt Anda, sunt Petrică, că așa mă cheamă pe mine. Petrică mă cheamă, nene, Petrică Puștiu. Da, uitați-mă, lasă că spune. Așa, elevul Petrică. Da, Petrică mă cheamă, nene. Petrică, nu se aude, ești prezent sau ești absent? Sunt și una și alta, vă rog. Cum adică, nu înțeleg. Adică mă abțin, că decât să ieși la tablă și să nu scoți o vorbă, mai bine stai în banca ta și taci din gură, știi? Ia spune-ne, Petrică, cum poate un școlar să se situeze pe cel mai bun loc din clasă? Păi e simplu. Da, să se așeze cât mai aproape de fereastră. În rândul 4, banca de la geam. Fiule, da. Azi ai fost cu minte? Da, tată. Bravo, ia gândește-te bine, fiule. Da. N-ai întors cumva pușculița cu capul în jos și n-ai încercat tu să scoți bani din ea cu cuțitul? Nu, tăticule, dar să știi că ideea nu era deloc. Petrică, tu știi ce e acela un miriapod? Păi sigur că știu, miriapodul este un animal cu o mulțime de picioare. Bravo! Da. Și câte picioare are un miriapod? Păi câte picioare, păi miriapodul ăsta așa are... Nu vă supărați, noastră nu aveți alte griji?
Așadar, unde am rămas? Păi nu știm. Hai să vedem. Spune eu. Nu, să spună elevul Tache. Prezent. Spune. Suflă, Zaharescule. Suflă? Noi am rămas la... Suflă, Zaharescule. Am rămas la când spuneați dumneavoastră că... Ce spuneam eu? Ce spuneam? Suflă mâna, auzi, mă. Din glumă s-a născut umorul. Păi da, asta spuneați. Dar nu ne-ați explicat când a râs omul pentru întâia oară. Așa este. Spuneți-ne, când a râs omul și de ce a râs? De ce a râs? Dragii mei, după umila mea părere, omul a râs odată cu descoperirea focului. Chiar așa? Și anume, cel care a descoperit focul, neștiind cu ce fenomen are de-a face, s-a ars și a țipat. Aoleu! Iar cel care era alături a izbucnit în râs. Ipoteză foarte plauzibilă, întrucât și astăzi râdem cu poftă când se arde celălalt. Așa este, aveți perfectă dreptate. Eu cunosc un medic stomatolog de care a râs toată policlinica când a fost ars cu un cuplet satiric. Pot să bat toba? Mai stai nițel ca să ne povestească el cum a fost cu dentistul, nu? Respectele mele. Aoleu, nu mai pot. Dar ce ați pățit? Am o măsea care mă ucide. Vorba lui Caragiale, știți, să o scoateți-o. Da, ok, vă luați loc pe scaun. Vă mulțumesc. Relaxați-vă. Da. Ia să vedem. Gura mare, gura mare. Mai mare, așa. Da, e clar. Facem extracție. Cu anestezie, vă rog, că eu sunt nevricos. Da, ce profesie aveți? Actor de comedie la teatru, la radio. Da, vă cunosc. Vă cunosc. Da, dumneata ești acela cu medicul dentist, nu? Ce medic? Ei, dentistul din sceneta satirică, cel care servește preferențial. Am spus. Da, cel pe care l-a interpretat dumneata în emisiunea de divertisment. Da, țin minte. Da. Bine, era așa un caz izolat. Cum să vă spun, o caricatură. O caricatură? Păi eu sunt caricatura. Cum, dumneavoastră? Da, eu sunt cazul izolat. Așa că deschideți gura. Gura mare. Lăsați să... Gura mare, vă rog. Anesteziem și facem extracție. Ce extracție? Mie nu-mi trebuie nicio extracție. Ei, parcă spuneați că vă doare, nu? De mine? Da, de unde? Așa o mică jenă. Mi-a și trecut, am onoarea, vă salut, la revedere. Stați, vă rog, dacă nu o scoateți, riscați o infecție. Serios? Foarte serios. Așa că luați loc să vă fac injecții. Cu acul acela? Da, e la fel cu cel din sceneta satirică. Da. Toată lumea a râs. Da, așa e. Da. A avut succes. Hei, numai eu n-am râs, așa că gura mare, vă rog. Nu doare. Vă amorțesc. Știți, în urma scenetei cu pricina, m-a dat și la gazeta de perete. Aoleu, ce târziu s-au făcut. Lăsați că vin mâine, poate că îmi trece și așa. Uite că nici nu mă mai doare, gata. Dar nu durează mult, țac și gata. Cu ce faceți țac? Cu cleștele ăsta mare? Da, dar de ce tremurați? Parcă numai de frig tremură omul. Știți că au râs toți colegii de mine. Toată policlinica. De ce gura mare. Doctor, de ce trebuie un clește atât de mare pentru o măsea atât de mică? Eu am măselele mici. Vă rog. Și la pantof port 39. Gura mare, să facem anestezie. Așteptăm nițeluș să amorțească și să scoatem. Știți, apropo de scenetă, eu nu eram vinovat. Uitați ce este, eu vin mâine. Acum tot am amorțit, așa că nu mă mai doare. Vă salut, că respect. O clipă, o fi el divertisment, dar ați făcut o confuzie regretabilă. Să nu mă mișc de aici dacă mă mai doare. Lăsați că mai vin eu pe la... Mâine o să vă doară din nou. Nu-i nimic, o scot eu singur cu sfoara, cu clanța. Liniștiți-vă și deschideți gura mare. Una singură îmi scoateți, numai pe cea cariată, că mai am și bune. Bune? Mă rog, prea bune nu sunt ele. Dar nu, bunele sunt ale mele și vă rog să le lăsați acolo. Să știți că eu nu prea fac greșeli din astea. Ce? Nu se poate întâmpla?
Se poate, rar de tot. Cine știe, odată la 20 de ani. Da, și de când sunteți dentist? De 20 de ani. Să trăiți? Eu am plecat? Păi nu se poate. Am făcut injecția, cum o să vă las așa? Da. Hai, gura mare, vă rog. Gura mare. Așa, știți că m-au chemat și la colegiu. Se mor eu dacă mă mai doare. Gura mare, așa, acum, încă un pic. Așa. Clătiți, vă rog. Poftiți, măseaua. Asta e. Chiar asta? Asta. Ați simțit ceva? V-a durut? Niciun pliculeț. Când mi-a scos-o nu m-a durut deloc, dar până mi-a scos-o m-ați îmbătrânit cu 10 ani. Eu? Dar de ce? Nu înțeleg. V-a fost teamă că o să mă răzbun pentru sceneta satirică, nu? Să poate. Eu sunt un om cu simțul umorului. Sunteți mare, vă iubesc. Da? Vă iubesc și vă dau cuvântul meu de onoare că în viața mea nu mai satirizez dentiști. Dar de ce? De ce nu? Când e cazul? Asta cam așa e, că am gura mare. Măi, titi, mă, drept să spun, nu mai știu ce să fac cu nevastă mea. E harnică, e gospodină, e curată, da, vorbește și tot timpul vorbește. Despre ce? Păi asta nu mi-a spus. N-ai idee, pot să bat toba? Liniște! Prin urmare, dumneata, în calitate de martor, afirm că părțile au trăit ca soț și soție. Mult mai bine. Iliuță. Da, vă rog. Măi, Iliuță, din referatul ăsta pe care mi l-ai făcut, băi, eu nu pot să înțeleg nimic. De ce? Ori eu sunt greu de cap, ori tu. Îmi pare rău, șeful. Mie mi-a spus întotdeauna că sunt băiat deștept. Da. E un referat în legătură cu deplasarea mea urgentă pe teren la Eforie Nord. Și de ce pui semne de întrebare? Ce ai de întrebat? Eu nu întreb nimic. Pe mine mă întreabă. Cine? Cântecul. Cine știe despre mare? Bună ziua! Vă salut! Dumneata ești aici cu salvamarul? Da, cu salvamarul. Aha. Și stai aici în barca asta? Aici? Bravo! Și vâslești bine? Pe sigur că da. În regulă. Atunci pot să mă duc și eu în mare, că vii după mine, da? Vin. Bravo! Da. Dacă ce să face sete? Beau. Pe vezi? Și pleci din barcă? Nu plec, că am aici o sticlă cu apă. Atunci e cu totul altceva. Atunci mă duc. Poftiți. Uite, mă arunc chiar acum. Stai, ore. Dar pe furtună ce faci? Ce să fac? Păi uite, eu intru în mare și deodată vine furtuna. Te bagi? Sigur că mă bag. Cum vâslești și pe furtună? Păi dacă notați numai până la geamandure, nu e pericol. Va să zic că nu vii. Ba vin. Vii dacă strig? Vin. Și dacă nu strig? Nu vin. Vezi? Poate că nu strig și nu mă auzi. Păi de ce să nu strigați? Fiindcă am apă în gură. Cum o să aveți apă în gură dacă apa vă este până la piept? Serios? Da. Dacă dă peste mine vreun vapor. Nu vin vapoarele pe aici, ele au traseul lor. Și dacă greșește vreunul traseu și dă pe aici? Imposibil să greșească. Iurea, numai cine nu muncește nu greșește. Uite, se ia comandantul cu vorba și dă peste mine cu dita mai transatlanticul. Fii serios, șefule, n-are adâncime, se împotmolește. Păi asta e, că se împotmolește de mine. Ia stai puțin, cum te cheamă pe dumneata? Costică. Și dacă strig Costică, vii? Vin. Stai că nu e bine. Aici pe plajă or fi 100 de costici și n-am făcut nimica. Da, care-i numele de familie? Smărândăchinescu. Smărândăchinescu. Aoleu, pe până te strig m-am dus. De ce angajează, frate, la Salvamar persoane cu nume din astea care favorizează necul? N-aveți nicio grijă. Ce vorbești? Dar rechinii? Nu există rechinii în Marea Neagră. Nu vin ei până aici. Ei, poți să știi? Dacă le vine lor așa un gust, să vine pe plajă aici la Hotel Park. Ce, ei nu simt că acum e lună de vârf pe litoral? Acum fac ei dever în lunile de vară, când vin vilegiaturiștii.
Chiar dacă ar fi să fie, nu vin ei niciodată aproape de țărm. Rechinii sunt deștepți. Da, dacă am eu ghinion cu un rechin prostuț. Că se întâmplă și la rechin, să știi. Uite, știi ce te rog? Spune-mi cinstit părerea dumitale. E periculos în mare? Nu. Da, pe uscat? Nici. Dar unde e mai periculos? Pe uscat sau în mare? Depinde la ce adâncime te duci. Păi vezi, dar pe uscat nu depinde de nimic, nu? Nu. Păi atunci de ce să mă bag eu în mare? Cum doriți. Mai bine îmi pun cearceaful aici pe nisip și mă bronzez. Auzi, dar dacă vine cumva vreun val și mă ia, vii? Vin. Da. Dar dacă bate vriza, vii? Nu mai vin. Atunci eu mă înfășor cu cearceaful și îmi lipesc o frunză pe nas. Uite, așa, grozave de plăcut. Auzi, de 20 de ani vin la mare și nu mă mai satur, că are marea asta farme cu ei, apă, soare, pescăruși. Aoleu, Salvamar, Salvamar, Smărân de Chinescu! Aici, vă rog, ce s-a întâmplat? Uite, puștiul ăsta de lângă castelul de nisip. Ce-i cu el? Mi-a dat cu mingea în cap. Și vă doare? Nu mă doare, dar am vrut să văd dacă ești pe fază. Dacă are marea asta farme cu ei, apă... Dragii mei, propun să continuăm. Un om de spirit spunea cândva că dintre toate artele lumii cea mai necesară este veselia. Și întrucât reclama este sufletul umorului, cred că sunteți de acord să nu facem economie la voie bună. Sigur că, dar cum adică economie? Păi, să vă explic pe înțeles. De pildă, cum fac unii regizori artistici care renunță aproape cu desăvârșire la decoruri, care cer ca totul să fie, cum să spun eu, sugerat. Exemplificare. Gata, vă rog, începem repetiția. Actul întâi pe scenă, vă rog, toată lumea în scenă. Haideți că a venit maestru, haideți. Bună ziua, copii. Bună ziua, maestre. Nu mă călcați pe nervi, că nu am dormit toată noaptea. Să bată gongul, da? Încet, sugerat. Ce-a fost asta? Cine a bătut? Eu, maestre, mașinistul, montăm castelul, știți? Cum ai făcut această bătaie? Păi cu ciocanul, vă rog. Arată-mi. Ia ca așa. Fantastic! Iată viitorul nostru gong. Dă-mi, te rog, ciocanul încoace, va fi o lovitură. Piciorul mi-a dat peste picior. Nu-i nimic, știți ce au spus înaintașii? Arta cere sacrificii. Da. Începem. Îndrăgostiții pe bancă. Da. Ce-i asta? Ce-i cu banca asta? Banca, maestre! Banca pe care se așează Celestin și Celestina. Scoate-o imediat afară din scenă. Păi dar de câte ori să-ți explic noua mea concepție regizorală? Totul este sugerat, convenție, fără decor, fără recuzită. Spectatorul trebuie să lucreze cu propria lui fantezie, să-și închipuie. Suntem în secolul 20, nu înțelegeți? Afară cu banca! Imediat! Scoate banca! Mă rog! Așa, foarte bine. Scena trebuie să fie goală. Goală. Cei doi îndrăgostiți. Hai, poftiți. Aici, maestre. Da, maestre. Luați-vă de gât și așezați-vă. Maestre, nu? Maestre, da, banca nu e așa... Nu avem nevoie de ea. V-am explicat că totul este sugerat. Începeți, vă rog. Da. Mă iubești? Știi bine, te iubesc. Te simți bine lângă mine? Nu. Da, de ce? Mă dor genunchii. Maestre, eu mă ridic? V-am spus să stați pe bancă. Maestre, nu putem, eu nu am antrenament. Maestre, e proaspăt vopsită, ziceam că e proaspăt. O va spăla ploaia. Ploaia? Unde este ploaia? Lipsește, maestre, are gripă. Îi ții locul dumneata. Eu nu știu textul. Să sufle vântul.
A plecat și vântul, e în organizare la Bolintin. Da, bine, da, sigur că da. Norii s-au adunat? Da, vă rog, suntem aici. Aici suntem. Sugerați, atenție la mine, foarte bine, așa. Cum scrie, da, norii îngrămădiți întunecă cerul. No, prea înghesuiți, prea. Răsfirați-vă. Așa, deodată ploaia se întețește, cad primele picături. Pic. Da, am spus că se întețește. Un moment, să aduc căldarea, maestre. Ce e asta? Ce-i asta? Sugerat, maestre, plouă cu găleata. Da, sigur că da. Plouă, deci. Da. Ploaia și noi împreună cântam. Ploaia și noi. Alo, Matache! Ce te fâțâi de colo până acolo? Păi sunt un nor trecător, maestre. Ploaia și noi împreună cântam. Ce urmează? Da, urmează intrarea îndrăgostiților în castel. Poftiți, vă rog. Da. Unde, maestre? Maestre, nu e niciun castel. Este, dragă, da. E sugerat, v-am spus odată. Nu pe acolo! Acolo ne închipuim că e podul suspendat, care acum e ridicat, nu-i așa? Și voi cădeți în apă. Pe dincolo, pe poarta principală, care scârție prelung. Da, scârți! Nu sunt mulțumit de scârțitul dumitale. Mai cu trăire. Da. Să știi că ți-au rolul. Te scârți. Ploaia a stat. Razele soarelui țâșnesc ca niște săgeți aurii. Maestre, da, dragă. Norii sunt liberi? Da, liber, să vie mâine la ora 11. Bine, așa, prin frunzele bătrânului copac. Copac, cine e copacul? Eu, maestre. Am spus să fie un copac bătrân. Se face, vă rog, îmi lipesc o barbă albă și îmi iau bastonul. Pot să și tușez dacă așa e concepția. Bravo, sigur că da, perfect sugerat. Da. Nu te mișca din loc, ești copac, nu-i așa? Unde pleci? Mă gândesc să nu apară vreun cățel. Voi doi treceți pe lângă pom. Da. O îmbrățișez. Nu, dumneata! Dumneata ești copac. Iertați-mă, uitasem. Eu... Îndrăgostitul o îmbrățișează și dăruiește un semn de dragoste eternă. Așa? Replica, te rog. Da. Am să-ți încrustez numele pe veci cu briceagul în scoarța acestui bătrân copac. Șați că mă ghinișor. Uitați-mă. Ce ai? De ce râzi? Mă gândilă. Opriți! Simt că nebunesc. Dați-mi și mie o sticlă cu bere. Da, poftiți? Da, dar e ceai de mușețel. Sugerat, maestre, nu? Câtă dreptate avea umoristul când spunea că omul este un animal care face afaceri. Niciodată nu o să vedeți un câine care schimbă osul cu alaltuia. Afaceri și iar afaceri. Din orice numai bani să iasă. O concepție infernală care se practică încă pe multe meridiane. Haideți să ascultăm o exemplificare pe această temă după schița semnată de umoristul Stanislav Lem. Gangsterul și fericirea veșnică. Comanda dumneavoastră, vă rog? Whisky and soda. Păstrează restul și șterge. Thank you, am înțeles. Cum obișnuiți, sex sau cu soda? Nu mai soda, n-am voie picături de alcool. Ți-am spus, la vârsta mea, nu? Știu ce vârstă aveți. Văd că le știi pe toate. Doar mă considerați un misit de bretele elastice. Eu am clasă, stimate domn. Dacă doriți o referință din partea lui mafiot pur sânge. Leacuri, ăsta e un puișor ce mi-ai spus tu. Lucrează cu metode învechite. Nu uita că a fost aghiotatul lui Dillinger. Ia uite-te la coltul ăsta cu 12 gulanțe și asta îți dai seama că nu merge de glume. Dă-i bătaie și spune ce ai de spus. Să fericit să mă bucur de încrederea celui mai bogat și temut gangster de la noi. Curajul dumneavoastră și cele 4 evadări au devenit legendare. Uite ce, misitule, lasă gargara cu mine. Află că pe cel mai curajos și bogat gangster l-a apucat o frică îngrozitoare. Nu se poate, nu pot să cred. De altfel e și greu de crezut. Nu e chiar așa de greu dacă te gândești la vârsta mea.
Oamenii care și-au trăit viața ca mine încep să se gândească la suflet, înțelegi? La pocăire, la viața de apoi, sau la fericirea veșnică, sau la... dacă există așa ceva. Există, nobile domn, cum să nu există? Ei, dacă există, înseamnă că acolo, nu, mă aruncă direct în cazanul cu smoală crocodită. Odată și odată cu toții ajungem să dăm socoteală pentru tot ce am făcut, pe unde am făcut. Hai! Orice mă aud! Lasă asta, știu! De-aia te-am chemat. Hai să spun ce mi-a trecut pe-n cap. Vă ascult ca un copil mare, înălțimea voastră. Atunci închide gura, dacă nu vrei să-ți o închid pe veci. Bine. Zic așa, n-ar fi bine oare să donez întreaga mea avere? Avere fantastică. Da, înțeles. Să donez, zic, bisericii. Iar ea, prin rugăciunile, prin diverse molifte sau, cum dracu le spune, să-mi dobândească fericirea veșnică. Ce spui? Sunteți cel mai curajos gangster, dar și cel mai inteligent dacă v-ați gândit la așa ceva. Din acest moment nu mai aveți niciun fel de teamă. Considerați-vă un suflet salvat. Da, sigur, puteți conta cu toată încrederea pe mine, care sunt trimisul galaxiei celeste. Bă, nenorocitule, bă, priște mâncăi cu coltul. Tu crezi că o glumesc, ai? Nu, dar nici eu nu glumesc. Galaxia Celeste este o societate anonimă cât se poate de serioasă, cu un capital de 10 milioane de dolari în bancă. Poftiți prospectul. Priviți ce îngerași angelici. Ce ziceți? Ce e asta? Văd poza unei fete în costum de baie, mă rog, dacă se poate spune așa. Asta pe copertă, dar înăuntru prospectul conține toate condițiile pentru mântuirea sufletelor. Probabil veți alege o mântuire cu plata în rate, bazată pe meditații și post negru, fără poker, fără ruletă, fără... Ce meditații? Bă, altfel nu se poate? Da, cum să nu? Îi vom alege pe cei de la Acțiunea pentru Ajutorarea Sufletelor Prăbușite. Au încălzire centrală, video cu laser, biliarde, ringuri de dans și sfinte poligoane de trageri cu revolverul, cu racheta, cu brandurile, cu tot ce veți binevoi să vă distrați. Ascultă-mă, cap de nucă de cocos! Tu nu înțelegi că m-am distrat toată viața cu mitraliera? Nu merge de placul, auzi? Da, am înțeles. Ai ceva pentru mântuirea sufletului sau n-ai? Te-a ating la moacă, să știi! În acest caz vă pun în legătură cu protosfinții de ziua 7-a. Cine sunt ăștia? Firmă serioasă. Dacă nici această credință nu vă satisface, mă faceți sită de tăiței. Reclamațiile se rezolvă pe computer, în termen de 3 luni de la sesizare. Da, bine. Dar unde-i găsesc pe Sfinții. Ăștia, cum le-ai zis? Protosfinții. Iată adresa exactă. Vedeți că pe ușa societății, a bisericii, e pus o inscripție în versuri. O știu pe din afară. Ascultați. Dacă vreți să o duceți bine, mâine în viața de apoi, cotizați cum se cuvine în biserică la noi. Dați-ne dolari sau cecuri pentru al nostru paraclis, ca și noi vă dăm permise de intrare în paradis. Hai că-mi place. Mă bucur. E ok. Cred că ne apropiem. Bine. Ia ține acotul. Ia deci. Ia vă niște dolările. Restul după mântuire. Vă mulțumesc. Da, alo. Să știi că dacă mă tragi pe spate, nu te scapă de mine toți sfinții. Am înțeles, vă mulțumesc. Am onoarea. Ai pe dracu. Nu înțeleg ce sfânt o fi ăsta care îți fixează întâlnirea la telefon și te lasă să-l aștepți ca tâmpitul. Uite-l. Și binevenit, fiule. Să trăiești. Ești o aia rătăcită, nu-i așa? Să rămână prea sfinte. Oaie puțin spus. Crocodil, tigru, viperă cu 2 capete, asta sunt. Am făcut numai rău în viață și acum că mi se apropie ceasul de apoi m-a cuprins o frică îngrozitoare. Cuvântează mai departe. M-am gândit protosfinte să las în testament întreaga mea avere de 10 milioane societății, adică nu societății, cum îi spune, firmei, dumneavoastră, cum dracu zice, biserici, că nu știu cum îi spune. Dacă îmi garantați deplina
iertarea păcatelor. Înțeleg, ești un suflet stingher, însingurat și rătăcit. Iată, va trebui să semnezi întâi acest contract de depunere integrală a averii tale și apoi ne vom ocupa și de problemele sufletești. E bine? Ok? E bine, dar nu ține sfinția voastră. De ce, rătăcitul meu fiu? Eu zic să-mi auziți întâi păcatele, să vedeți dacă se pot mântui, dacă nu sunt prea mari. Și dacă mă gândesc, nu știu cu ce să încep. Vă zic că când eram mic, furam mâncarea colegilor. Da. Pe maică mea am stălcit-o în bătaie că îmi lua caramele la pugăle. Înainte de majorat am strangulat un perceptor care vine să ne sechestreze 4 noptera și un lighean. Perceptor, un fleac, un moft, fiule. Știi ce spun preceptele divine? Nu, de unde? Lovește mâna, nu sabia oarbă. Tu erai sabia oarbă când l-ai strangulat pe ticălosul de perceptor. Ăsta nu e un păcat, fiule. Continuă. Da, acum ce să... Am alte păcate și mai și prezente. De exemplu, în timpul cât a fost legea prohibiției, am fost unul dintre ei mai mari, contrabandism. Ce mai, Capone Mititelu a învățat meseria de la mine. Înseamnă că aduceai băuturi spiritoase. Păi da, cam și ce e rău în asta, fiule? Oamenii se purifică lovindu-se de ispită. Nu e un păcat că i-ai îmbătat. Și ce voastră, dar eu am împușcat o mulțime de oameni. Cum asta, oiță neștiutare? E că așa bine. Nu vă dați seama câți polițiști au vrut să puie labă pe mine? Înțeleg, da. Da, ia spune-mi, ei fi ucis pe polițiști dacă ei nu te-ar fi atacat? Păi, eu... Nu, sigur. Păi vezi, de fapt tu te-ai apărat. Omul este dator să-și apere viața, indiferent de calibrul pe care îl folosește. Ce calibru? Dum, de mistrezi, ce mai? Apropo de calibru, am vândut și arme. Arme multe de tot. Ce fel de arme? Alea mai vechi, mai ruginite din timpul primului război mondial. Le dam cu glas papir și fraiere, nu-i așa? Le lua ca noi. Mă faci să râd, oiță dragă. Dar ce rău pot face cuiva asemenea arme? Ia gândește-te la cuvioșii zilelor noastre, care se întrec în arme atomice, cu neutroni, cu laserașe. Prea șefule, aud cuvintele tale, dar mărturisesc că ele nu-mi risipesc îndoielile. Ei bine, dacă nu am reușit să luminez speranța din sufletul tău spre fericirea veșnică, păi nu prea. Atunci privește și gândește la tot ce se întâmplă în jurul nostru. Datorită respectabililor noștri oameni de afaceri, astăzi lichidarea unui om prin lansarea unei rachete nucleare costă numai 15 cenți, nu 64, cât costa doar acum câțiva ani. Ca să nu mai vorbim de câte zeci de ori poate fi ucis un locuitor al planetei cu armamentul nostru supramodern și sofisticat. Preasfinte, recunosc că am pășit, nu așa, niște vremuri noi. Te-am convins, oare, fiule? Ia spune, te rog, toți șefii ăștia cu atomicile și neutronii cred în izbăvirea păcatelor? Bineînțeles, dragul meu fiu. E îngrozitor. Am trăit pur și simplu în întuneric. Vezi? Acum căiește-te și poftește. Unde? Uite, semnează contractul cu donația averii. Păi, stai, cum să spui eu, mătăluță? Ce? Eu zic că ar fi o foarte proastă afacere pentru mine. Nu binevoiesc să te înțeleg. Las că binevoiești cu șica. Păi adică, de ce să vă donez averea mea? Pe ce chestie? Toate grelele mele păcate sunt adevărate copilării în comparație cu ale oamenilor de afaceri de care vorbești. Păi dacă ei vor ajunge în ceruri, atunci eu sigur că o să deviu cu siguranță, nu? Sfânt! Da, sigur, Sfânt mare de tot! Și fără ajutorul întreprinderii astea dumitale religioase. Așa că te salut și n-am cuvinte. Bine, oiță rătăcită, bine, fiul meu. Dar cum rămâne cu iertarea păcatelor și cu fericirea veșnică? Te-ai gândit? Păi știu eu, acum... Stai că mi-ai dat o idee nemaipomenit de
fericită. Da, spune-mi. Văd că ai la gât un colier pe cinste. E de aur, ai? Cu perle și rubine de la Enoria și care se ocupă cu taina marihuanei. Ia dă-mi colamentul. Ce faci, fiule? Să știi că chem șeriful. Cheamă-și pe Sfântul Sisoie. Hai să trăiești, colega! Un moment. A sosit o scrisoare pe adresa emisiunii. Ce scrie pe ea? Atenție, versuri. Le-ai citit? Da. Poezia este intitulată Cum de mai trăiesc. Și ce i-ai răspuns? La poezia dumneavoastră Cum de mai trăiesc, vă răspundem: fiindcă ne-ați trimis-o cu poșta și nu ne-ați adus-o personal. Nu e om să nu fi scris o poezie, măcar odată, doar odată în viața lui. Ascultă, Cutcutache. Da, șefă. Eu îți atrag atenția pentru ultima oară. Da. Că dacă îți permiți să mai... Da, dați-mi voie. Ce? Ieri, de pildă, n-am întârziat. Știu. Ieri n-ai venit deloc. Ba, de venit am venit, dar nu mai era nimeni. Dormi-o dorul meu în pace. Dacă bat toba acum, o să spuneți că doarme lumea. Și să adorm visând într-una. Băiatul mamei, tare ești leneș. Tici, mămico, de ce? Păi când vei fi mare, tot mama o să-ți facă pantofi. Nu, se însoară băiatul. Însoară-te mai curând, Gheorghe. Păi Gheorghe! Nu tot sta cu mândra în gând, Gheorghe. Nene, să stai o clipă, păi vă rog. Păi eu stau cu degetul ridicat de când a început dezbaterea și văd că nu vreți să mă ascultați deloc. Ce, chiar deloc? Păi aș avea și eu o propunere. Spune, tinere, dar să fie constructivă. Bineînțeles. Păi da, dumneavoastră îi tot dați zor cu teoria chibritului. Asta cu teoria umorului. Cum s-a născut, cum a crescut și cum a descrescut. Păi stai puțin. Păi dar unde e distracția? Adică divertismentul. Păi unde? Eu propun să dansăm, frate, să facem și noi o tombolă, ceva cu premii. Nimic mai simplu. Urmează tombola cu toate numerele câștigătoare. 20 de lei biletul. Înseamnă că acum pot să bat toba. Fii cu minte. Casa mulțumesc, s-au vândut toate biletele. Așa că vom proceda la tragere. Vă rog, pentru a evita orice suspiciuni, Cine are un copil în plus? Un copil? Vom ruga copilașul să bage mâna în pălărie și să scoată 5 bilețele. Vino mai aproape, micuțule. Cum te cheamă? Că eu nu te cunosc. Păi pe mine mă cheamă Petrică, taticule. Bravo. Să crești mare, că ești deștept. Așa, numărul 22. Vă rog, cine are 22? Ia uitați-l, 22. Ați câștigat un nac cu gămălia sa. Ambele obiecte intrând în același preț. Poftiți și ridicați obiectul, vă rog. Sunteți singură? Vă chemăm o furgonetă. Dar vă rog, fără supărare, dar asta este înșelătorie curată. Cum adică? Adică să dau 20 de lei pe un nac cu gămăria sa. Liniște, vă rog. Numărul 13 câștigă o cutie de chibrituri. Numărul 51 o cutie de scobitori. Gata, vă rog. Mulțumim pentru atenție. Rușine. Dumneata, ce te legi de mine? Dar de cine să mă leg? Păi de comisia de organizare. Să vină aici. Am venit. Să vină toată. Eu sunt toată. Care-i baiul? Tranzistorul, tortul și fasanul, cui rămân? Cum cui rămân? Dumnealor? Că pe dumnealor îi cunosc și după ce se termină emisiunea le iau înapoi. Dar pe dumneata, unde te mai prind eu? Văd că mai este un bilet în pălărie. Ce-i cu el, vă rog? Este premiul cel mare. Vă dau cuvântul de onoare că se poate împărți în mod egal la toată lumea. Ia desfăl, băiețaș. Da, nene. Păi aici scrie așa. Ați câștigat un hrușcă și șeicarul în mărime naturală. Alo, redacția? Da, vă rog. V-am trimis cu poșta 100 și ceva de anecdote originale. Le-aș citit? Da, de foarte multe ori. Ia totul de la capăt, chiar veți pare greu. Alo, redacția? Da, vă rog.
Tot eu sunt. Da? Să știți că scriu și piese de teatru. La ultima mi s-a răspuns că e bună, dar că îi lipsește naturalețea. Da. Ci că o piesă de teatru se scrie așa cum vorbești. Bineînțeles. Dar dacă vorbești pe nas, eu vă rog să vă mai gândiți. Da. Aș avea o reclamație. Da, vă rog, ce vă nemulțumește? Săptămâna trecută am cumpărat un ceas de la dumneavoastră cu garanție. Da, să stăpâniți sănătos. Da, eu sunt sănătos, dar ceasul nu este. Da, dar ce are? Are că, îndată ce îl culc, nu mai merge. Normal. Dumneata poți să mergi când ești culcat? Ai auzit tu? Ce anume? Tăsel s-a logodit cu Tanța. E, bravo! Să fie cu noroc! Stai tu că nu știi nimic. E secret mare cu el. Uite, eu îți spun secretul, dar dacă îmi promiți că nu-l mai spui nimănui, nici nu ți-l mai spun. Of, mă uit cum dansează toată lumea și mie îmi plouă în gură. Parcă eu n-aș dansa. Dar cu cine? Aici fiecare cu perechea lui. Eu cu cine? Nu cunosc pe gazdă. Dar e mătușă și poate să supără unchiul. Pe urmă, fiecare cu partenerul potrivit, după vârstă, după statură, după profesie, că așa se leagă discuția. 2 pași la dreapta, 2 la stânga și unul în branșe, în profesia respectivă, că așa se unesc sufletele prin afinități. Uneia îi place, de exemplu, pictura, discuți despre muzee, alteia îi place muzica, discuți de Pavarotti sau de Gil Dobrică, ori dai peste o cinefilă care e tocmai la răscruce de vânturi și nu știe la ce bossa nova să se fixeze. Aha, da, uite, ia să-mi încerc norocul cu dânsa. Vorba e cum intru în vorbă. Dacă nu vă inoportunizez băgându-mă în vorbă neîntrebat, v-aș propune o conversație în 2. Nu știți cumva câte ceasul, că eu parcă vă cunosc de undeva. Știți, am 2 bilete la tombolă. Văd că prietena mea întârzie și se termină toate dansurile. Dacă doriți, tangolăm împreună dansul acesta și după aceea ne ducem amândoi la tombolă să vedem ce a ieșit. Ce ziceți? Nu zice nimic, se lasă greu. Da, poate dori să abordăm un subiect muzical. Eu sunt foarte disco, să știți. Posed și pianul cu 3-4 studii la 2 mâini, dar slab, mi-ar mai trebui încă 2. Aud? Nu ține nici cu muzica. Ia să încercăm cu literatura. Da, să știți că în general poezia e lucru mare. La prima vedere ar fi o nimica toată, vorba lui Titi Teașcă, vorbe, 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 dar mulți și-au luat și congelator cu ele. Bine, așa cum poate n-o să credeți, cunosc și eu o mulțime de vorbe, și scurte și lungi. Dacă m-ar ajuta cineva ca dumneavoastră să le pună în rimă, în pas de vals sau de tango. Ziceați ceva? Nu zicea. Deci tombola nu ține, poezia nu face impresie, poate cascador în filmele cu lupte. Asta e. Permiteți să vă invite la dans un cascador victorios. Am luptat lângă Sergiu Nicolaescu și am cucerit oștile barbare. Vă rog să apreciați că sunt temerar, că se termină și dansul acesta și mi se duce tot elanul. Aoleu, ăsta-i fier, nu e femeie. Deci îndrăzneț am fost disco, am fost cascador, n-am fost victimă, n-am impresionat-o. Stimata aleasa inimii mele, privește la alesul tău și hai să profităm de anotimpul renascentist de afară. Este adevărat, nu sunt prins de cinema ca Florin Piersic, nici harap alb ca Jean Constantin, dar fac parte dintr-o familie de artiști în arta culinară, premiați la concursul de vitrine pe țară. Ce spuneți? Dansăm? Mai tare, nițel, că vă văd emoționată. Cum? Mă duc să o întreb pe mama. Nu pot să cred.
Ah, cât sunt de fericit! Stai puțin, nu te grăbi. Întreabă pe mămica dacă îți dă voie să te și logodești. Nu de alta, dar să nu faci două drumuri. La la la, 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 la la la. Tu ce dans îmi lege-ni fericirea, vechi tango romantic fremătând în vâltoarea ta, poartă inima al iubirii tainic gând. Am dansat cu băiatul acela blond, cu ochii albaștri. Bravo! Dar o vezi pe bruneta de colo cu jachetă albă, rochiță roșie și pălărie cafenie? Da, ce-i cu ea? Se uita la voi galbenă de invidie și neagră de răutate. Culori, culori, culori. Lasă, am înțeles. Pentru unii mumă, pentru alții ciumă. Ce dorești? Hai, mă rog. Dați-mi voie să... Iar dumneata, dar ce mai vrei? Vedeți bine că eu am fost cel mai cu minte și am stat tot timpul în banca mea. Mă rog. N-am luat de la gură cupletul nimănui, nu am cotrobăit prin anecdotele colegilor, n-am jignit pe nimeni, nici măcar cu o scenetă, dar să știți că m-am săturat. Așa nu mai merge. Spune, șefule, ce-ți dorește inima? Aveți puținică răbdare. Din două una dați-mi voie ori să se bată toba primesc, dar să nu se audă nimica, ori să nu se bată toba primesc, dar atunci să se renunțe pe aici pe acolo, și anume în punctele esențiale. Din această dilemă nu puteți ieși, am zis. Permiteți? Da. Tache Farfuridii, o scrisoare pierdută, actul 3, scena 1. Bine, dar n-am înțeles unde bați. Păi asta e, că eu vreau să bat, dar nu mă lăsați. Cum să... Vreți să le luați dumneavoastră pe toate? Asta este vedetism. Nici de cum. Nu încurajăm astfel de farafastâcuri. Ca dovadă, iată în continuare o nouă dramatizare după schița umoristului Efraim Chișon. Este intitulată Maestrul și debutantul. Aici veți găsi o rețetă admirabilă împotriva vedetismului, carierismului și individualismului. Mai bine avea ceva împotriva reumatismului. Poftiți, maestre Dem. Intrați în rol. Ascultă, tinere, vină încoace o clipă. Da, și două, maestre. Ia spune-mi, cum te simți în teatrul nostru? Ca orice debutant, ușor stângaci. Ce stângaci? Văd că la repetiții te descurci ca un actor cu o experiență. Da, încerc și eu să fiu la înălțimea interpretării dumneavoastră. Uite ce, tinere, cum îți ziceți? Mie Tibi, Tiberiu Coacăză. Măi Tibi, ăsta Coacăză, de cât timp ai terminat tot facultatea? De acum un an, maestre, și visul meu a fost să joc alături de dumneavoastră. Ei, uite că ți-ai realizat visul, amice Caisă. Coacăză. Da, așa, da. Ei, ai un nume nostim. Ascultă, aș vrea să discutăm puțin despre scena Spânzurătorii. Da. Tu ești călăul meu, nu-i așa? Călăul, știți, așa a vrut regizorul, maestre. Deci, tu trebuie să-mi pui mie lațul de gât. Este o mare onoare, maestre. Eu țin mult la scena asta și îmi place ceea ce faci la repetiție. Mulțumesc. În ceea ce privește jocul, mișcarea, până deschizi gura. Da. Ce-mi spui tu mie pe treptele Spânzurătorii, băi, gutuie? Cum? Nu, Coacăză, să trăiți. Mă rog. Da, pe ce să vă... Eu îmi spun rolul. Vreau să-l aud. Da. Mișcă! Știți, spun, mișcă! Continuă. Mișcă, mărșavule! Știți, așa e textul, iertați-mă. Zi, mișcă, mărșavule, da. ai? Da, mișcă, mărșavule! Câți ani ai tu, măi, zărzărică? Coacăză, vă rog. Mă rog, coacăză, căpșună tot aia. Câți ani ai? 22 împliniți. 22? Da. Foarte frumos. Împliniți.
Păi bine, bă, zmeură, nu ți-e rușine, mă, să vorbești așa cu un actor veteran al acestei scene? Mărșavule, ai? Uitați-mă, dar dacă așa este rolul și mai spune, uitați, în text așa spune că trebuie să vă și lovesc cu furie. Pe mine, mă? Da, să vă lovesc. Să mă lovești pe mine, care am călcat podeaua acestei scene 38 de ani? Dacă... Bravo, bă, Iaguridă! Dacă așa vrea regizorul... Regizorul azi montează piesa și mâine pleacă la alt teatru, pe când eu rămân. Bă, ține minte, băi, vișinată, eu rămân și eu nu uit, am memorie. Cum ziceai că te cheamă, Cireașe? Nu, Tiberiu Coacăză. Așa, da, dacă vrei să ajungi și tu cineva, respectă-i pe maestri, nu-i umili. Păi, da, dar dacă sunteți căpetenia corsarilor în piesă și noi, știți, noi v-am capturat, bineînțeles că trebuie să vă pedepsesc. Uite ce, băi, zmochină, de mâine să știi că eu nu mai îngenunchez în fața ta cât ai fi tu de călău. Păi cum o să... Cum, mă, eu care am jucat regi, împărați, Hamlet, nu te gândești? Eu voi sta drept în fața eșafodului și tu vei spune... Mișcă mărșavule! Mă iertați. Tu să-i spui mișcă mărșavule vreunui coleg de-al tău, un figurant, cu caj la gură. Mie trebuie să-mi spui, urcați, vă rog, dacă sunteți buni, spre această spânzurătoare și adaugi numele meu. Da, urcați, vă rog, spre spânzurătoare, maestre. Ce tot îi dai zor cu maestre? Zi-mi numele. Da, vă rog, urcați spre spânzurătoare, maestre Gonzales Federico Albrego Marchino Amedeo. Gata, oprește-te. Da, nu, să stați și poate că ar trebui să cad eu în genunchi în fața dumneavoastră. Ce ziceți? Da. Uite, o idee interesantă. Foarte interesantă. Mulțumesc. Călăul în genunchi în fața condamnatului. Da. Ia lasă-te tu nițeluși în genunchi. Dați puțin, Băi, la dispoziția dumneavoastră. Da, just, dar nu e rău, așa. Cum o zice, măi, Păstărnac? Măi, auzi, tu, călău fiind, admiri curajul căpeteniei corsarilor și ești fascinat de acest gigant al scenei care sunt eu, înțeleg? Da, și vă mai lovesc? Cum o să mă lovesc, mă, băi, țeline, băi, eu te lovesc pe tine din spate și spun, fă-ți datoria, ticălosule, ticălosule! Ce minunat sună această replică în gura dumneavoastră! Bineînțeles, apropo, băi, fasolică, dați gură, ce replică mai ai tu de spus, mă? Nu, în afară de urcați, vă rog, spre spânzurătoare și mișcați, vă rog, mărșavule. Eu nu am nimic toată piesa, asta e tot. Aha, în cazul acesta eu îți propun să nu mai spui nimic, ai să faci numai gesturi. Stați puțin, cum adică să fiu un călău mut? Păi sigur că da, ai să faci succes mare, gândește-te că filmele mute sunt nemuritoare. Ai auzit tu de unul... Buster Keaton? Hai, uite, tu ești Malek Coacăză. O clipă, maestre. Am uitat să vă spun ceva. Ce să-mi spui tu mie? Am uitat să vă spun că ați fost înlocuit din spectacol. Pentru ce? Pentru că ați lipsit de la repetiții. Pe mine? Da. Află că nu s-a născut acela care... Dar te pomenești că este adevărat. Măi, Agurită, mă. Dacă aș trece eu în locul călăului și tu, să tragi soțitul de sfoară și... E bună idee! Hai, haide să lumim, că noi cum au iubit. Hai, tot să vorbim acum, de-al tinereții lui. Auziți? Sună de recreație. Dar până acum ce-a fost? Nu ne-am recreat destul? Hai copii, să ne strângem anecdotele și să le punem în ghiozdane pentru emisiunea viitoare. Stai. Și tabla? Cine șterge tabla? Noi. Întâi ștergem tabla și pe urmă o ștergem acasă. Hai acasă, hai cu mine, hai cu mine să pornim la drum.
Haideți, De unde ai făcut rost de fazanul acesta? L-ai vânat? Fii serioasă, l-am câștigat la tombolă. Și nu numai fazanul, au fost 3 premii pe care le-am câștigat tot eu, întrucât comisia era formată din mine. Premiul cel mare ce era? O emisiune distractivă. Și cel mic? 2 emisiuni. Glumești? Bineînțeles, știm cu toții că... Din glumă s-a născut umorul. Presupunere comică cu exemplificări muzicale de... Un moment, autorul, să vină autorul. Da, să vină autorul. Așteptați, dragă, puțin că-l chem eu. Stați, avem Coria Șermănescu. Coria! Vino, dragă, încoa. Aici sunt, cine mă cheamă? Vino, domnule, repede în studio, te cheamă insistent un grup de admiratori. Fii serios, eu nu sunt dintre aceia care se predau vii. Numai un zâmbet, cât mai multe, în fiecare clipă, în fiecare oră, în fiecare zi. Cea mai frumoasă meserie din lume e să fii vesel. Iar în materie de umor, mereu învățăm că știm prea puțin. Nu vă supărați, maestre, dar cu dumneavoastră nu se poate discuta nimic despre umor. Și de ce, mă rog? Pur și simplu pentru că vă pricepeți. Nu numai eu, după cum s-a putut remarca, se pricep de minune și interpreție. Vă rog să mai strigați odată catalogul. Rodica Popescu-Bitănescu, Rodica Sanda Țuțuianu, Atena Demetriad, Janin Savarache, Anda Călugăreanu, împreună cu Dem Rădulescu, Horia Șerbănescu, Radu Zaharescu, Alexandru Arșinel, Horia Căciulescu, Cornel Vulpe, Nae Lăzărescu, Petrică Lupu, Mihai Perșa, Mihai Stoenescu și Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit. Alo? Emisiunea de divertisment? Da, vă rog. Nu vreau să vă deranjez, dar v-ați cam întrecut cu gluma. Noi? Cu gluma? Ne confundați. La ce vă referiți? La durată. Cât mai durează, vă rog? Emisiunea? Da. Câteva minute, poate mai mult, depinde. De cine depinde? De redactor? Dar dumneata care vorbești la telefon, cine ești? Eu sunt un ascultător. Atunci ascultați și spuneți-mi, vreau și eu o fotografie cu autograf. Se poate? Cred că putem face ceva. Petrică. Da. Petrică? Da. Te-am întrebat adineauri câte picioare are un miriapod și n-ai știut. N-am știut. Află că ți-am pus în catalog nota 2 la umor. Da. Încearcă să ți-o îndrepți. Păi nu pot. De ce? Păi pentru că e catalogul la dumneavoastră. Glumă, dar eu vă întreb serios, nici măcar acum, la final, nu mă lăsați să bat toba? Despre ce? Despre problema cu
din ce s-a născut umorul, să-mi spun și eu părerea. Nu te grăbi, onorabile. În materie de umor, ascultă o dată, taci de 2 ori și bate toba altă dată. Ba, eu o bat acum, fie ce-o fi, să audă toată lumea fără nicio jenă. Haide, spune, despre ce vrei să o bați? Despre faptul supărător că de când a început emisiunea distractivă, adică de 2 ore, dumneata stai pe piciorul meu și nu mai suport. De 2 ore? Fantastic! Păi sigur că da, dar ce e fantastic? Că stai pe piciorul meu? Nu, fantastic ce repede trece timpul. În încheiere, v-aș ruga să-mi spuneți, dragii mei, ce ați înțeles voi din întreaga mea expunere. Lăsați să spună el că e cel mai mic. Ia spune, Petrică. Din această emisiune radiofonică, noi am înțeles că nu-i așa, adică noi presupunem că... Șoptiți-mi, vă rog, șoptiți-mi. Din glumă s-a născut umorul. Cum că nu? Din glumă s-a născut umorul. E, bravo! Aveți toți nota 10 la veselie. Da, acum pot să bat toba.